Purtam la subțior 2 aripi lungi, ușoare și prietenoase, însă nimeni nu mi-a spus la timpul potrivit ce e zborul. Iar eu mi-am pus cele 2 aripi la treburi lumești, umilindu-le pentru nepriceperea lor, până când, din disperare, ele și-au scos la iveală palme, degete, unghii și-au început să-și arate nemai văzute apucături. Acum, împăcat cu soarta, totuși mă întreb dacă la subțior purtam 2 mâini truditoare în loc de aripi și cineva mi explica la timpul potrivit ce e zborul, s-ar fi întâmplat altfel?